Salutare, bine v-am găsit la al doilea episod de Clash Royale. Păi, astăzi mă gândeam să vă arăt niște atacuri. Nu, să dau niște atacuri cu voi, să vă arăt cum se folosește decul ăsta mai clar, adică decul ăsta. Să vedeți cum se folosește, să poate aveți și voi Ice Wizard și Blade Princess. Sunt foarte OP. O să dau un atac să vedeți. Mă rog. Bun, level 9, good luck. Așa, hai să vedem ce iese. Eu la început asta. Eu o să mă duc cu o muschetară. Și cred că o să pun Hogu aici. La bridge, la pod. Și cred că pun asta și niște Fire Spirits. Ah, fac, are căcadala. Are Sparky. Perfect, n-a dat cine știe ce. Bun, acum dacă aș lua Wizard-ul, ar fi perfect. Atât a fost atât. Bun, ideea e că decul ăsta... Ah, fac. Decul ăsta e foarte bun, dar e puțin greu de folosit, adică nu toată lumea știe să joace cu el, e cam greuț uneori de jucat. Mă enervează elixir pump-ul ăla, fiindcă el își va regenera mereu elixirul și eu în schimb nu. Și nu știu ce să fac. Deja și mai pus un elixir pump, deci nu prea mai are mult elixir. Deja dacă aș băga ăsta cu 2 Fire Spirit, ar fi super, super, super. Atât. Atât. Așa. Omor pe ăștia, omoare pe ăștia. Acum barbarii să-i omoare wizardul și toți ăștia. Acum a venit problema. De ce e problema? Păi el are Sparky și încărcat. Eu n-am Sparky și mă cam freacă. Da, m-a făcut clar. Nu, fuck. Vedeți de ce nu folosesc, de ce e bun Sparky? De asta. Dar nu-i ba, eu am Bowler și Hog și Papa, muchachos. Bun, direct s-a dus acolo. Băi, cred că putem face 3 stele să vă arăt decul ăsta mai ca lumea decât e. De fapt nu putem că nu cam distruge. Dar nu-i mai facem așa. Și de așa facem așa. Așa. Băi, și tot mi-a dat una. Frate, ce urăsc Sparky-ul. Adică e OP, dar e OP pentru cei... OP pentru ăștia, nașpa pentru noi, știți? Cum e vorba aia. Dar hai că cred că pot să-l fac. Sigur pot. Ah, dacă ar da... Dacă ar da Wizard, Ice Wizard mai mult damage, meciul ar fi gata. Acum, gata, asta e tot. Gata, de aici nu mai scapi. Mai du-te. Hai, du-te, tată, du-te. Încă una nebunaticule. Atâta. Atâta de... Aici, ține. Nu, ce-ai făcut? Du-te dracu. Acum, deci dacă dau încă 3, 1, 6, 1, fac. Hai, pe. Gata, ăla, ați văzut cum se face, frate, treaba. Da, ideea e că tipul a avut Sparky și Sparky-ul ăla e destul de enervant, fiindcă ați văzut, eu n-am avut cărți împotriva lui. Silver chest, m-am săturat de silver chest. Dacă avem crown chest-ul, gata, putem să-l vedem ce înăuntru. Da, slab șanse piciorul legendar de aici. Bun, cam asta a fost episodul. Am vrut să fie un episod scurt în care vă arăt un atac dat cu acest
Deci, în viitor o să vă arăt un atac dat cu acesta și cu acesta. Dar până data viitoare, nu uitați să vă abonați, să dați like și toate cele. Pa, pa!